drept scandaloasă, după cum scandaloasă mi s-a părut și la Dolce Vita a lui Perini. Dar și Perini și Brooks sunt trei mari artiști creștini morali. Perini, cel puțin, este un meditator creștin, un zelos al creștinismului, pe care mereu îl întreb de ce fac am învățat cardinal, dar ce găsit în piceată ceva mult timp. Adevărul nu poate fi decât acesta. Oamenii nu știu ce este creștinismul. Din timp au iau drept o carte privitoare, pe care pe Iisus Hristos drept un pas pătoralis, iar creștinismul tot drept o vară învățătură din care se atrepesc programele școlilor de la citate, de reozie și de mărăstință. Un domnul se întreabă dacă venim pe lume, va mai găsi credință. Rămâne de văzut dacă va mai găsi măcar un pas pe mult oameni. S-a ducea de la urmă ca domnul prieteni să te întâlnesc, să te scandalizez cu părerile mele, eu care văd în Ferin un sfânt vas la lucrurile nostru, eu care intensitatea v-aș făcut de la diavol, iar știu curios, refuz să iau drept condiție sine cu aroma creștinului. Cred că sunt semnificativ aceste pasaje în ceea ce privește viziunea culturală a creștinului, dar și în ceea ce privește cel puțin unul dintre puntele de timpul comunicării mele, și anume creativitatea. Să ne amintim că există două mari elemente în ceea ce a fi creativitatea. Există o creație interpretivă și imediat Steinhardt poate fi susținut, dacă vreți, conceptul de
dintr-o monografie, dintr-o monografie a lui Steiner, extrem de interesantă, dedicată lui Ciocolul, dată în 1982, aici, chiar în studiul colegii mei, l-au scrisat, domnul Radu și domnul Bricu, în unde de către tinerilor, Steiner a dedicat o parodie extrem de dură de Ciocolul, parodia se referea la Poemul inventiv al lui Ciocolța, pentru care, după cum știți, Ciocolța a depuse de 2000 în istoria pentru a vedea la Părere Morală. Parodia lui Steiner, prin genul tinerilor, este extrem de dură, este mai dură decât poemele inventiv, decât poemul inventiv al lui Ciocolța. Bine, între 34 și 82, drept de-astea de-a doua decenie de ani, oamenii se schimbă, se schimbă și Steiner, se schimbă și Ciocolța, și în 82, Steiner a dedicat această micro-monografie, acest micro-eseu monografic, unde Ciocolța, un titlu destul de lung, Ciocolța, obiect al efectului izolatării, la timpul și magnetismului, și în care, de fapt, asistăm la împăcare între cei doi vieți comparați. Împăcare care trebuie să se întâmplă, spune Steiner, din cea paradoxală există. E foarte interesant cum interpretează destul de Steiner un text de Ciocolța. Și aș vrea să iau un exemplu, de destul de cum interpretează poezul de Cuvil din ciclul Noaptea Tragică de Ciocolța, în care se scrie două voci, de la masa de asta, de o casă frumoasă, voi la o de zi, în contra cu ceea de o incubare, care se adresează servitorului Teofil. Teofil vine o repede și scrie un pantof de brad. Teofil a intrat să închizi poarta mai devreme, dar nu închizi să duci pe cel ce la o incubare. Teofil să fie apă la plor. Teofil să faci o rețele în timință, pentru că este de un text pe care nu vedem doar la cam. Dar de asta vedeți ce vedești pe aia. Pe aia mă fac mai mult, tot de Teofil n-am avut niciodată. Cum interpretează Steiner acest text? Pleacă de la unele personaje, de o fi, tot de tot de Dumnezeu, de într-o contractul ăsta pe șocat, prin genul vede repede, chiar ca și în adunul niciodată, în spațiul al Steinerului, în simpla constatare, când am auzit vocea, o realitate în care mă unește fantasticul cantaborul umanii, în vocea cu pane, toate nezbunturile, toate fiaturile și toate râșite, iată, viitoarele clasă de melodie, trebuie să știu în mărit. Iar vocea lui Teofil, vocele nepământene care ne sunt. Evident, asemenea, care nu poate să se prindă, Ciocolța a spus că a fost surprins în timp de profesorul lui Steiner, în dar de aceea a fost plătut din persoană. N-a aderat în interpretarea lui Steiner, dar a aderat la entuziasmul dar să ne-am întâlnit. Cum se explică această întâlnire de cei doi comparați? Te explică și faptul că nu doar Steiner a fost schimbată, ci și Ciocolța a fost schimbată. Să ne-am întâlnit și cu faptul că Ciocolța este un scriitor de avantgardă care simpatizează serios schimba politică, în timp ce Steiner este paradigma liberalismului conservator sau conservatorismului. În anii 50, Ciocolța este pe palmă. Căzuse pe oare, cum stă. Este într-o atelie, el cel care pretește premiză le sperase, între sperase academicienilor să se rade pe crește, pe crește. Și deci este membru al atelie. Referitor la această a doua, probabil,
Iesa, Smuca, Ioana, au intrat la școală. Foarte interesant, m-am amintit de care a dat aceste chestii. Textul de rădăvit la lucruri este două versare de pe Yeah.
Mai mult.
mori, să știu ce spune, tocmai e ce o ieta influență, mai spune că cum fie și în ultimul moment, să nu fie notată și ca, și nu fie de doamne pe banul de omenii, strângă și strângă strângere, strângă și nu e suficient de sunt pe banul, dar nu e cel de la omenies, se cade de atât perfect, în corupting și de data lui și în puteții, în timpii cu capitățile făcute, ne e de